mici mai sunt și cei care au murit, când veneau la rugăciune, de foc erau cuprinși. De pământ sau pe vădere își pleca genunchii lor și din ochi izvor de lacrimi răstau fețele lor. Dar noi, unde ne găsim credința cum o păzim? Nu cumva avem doar forma primilor creștini. Dar noi, unde ne găsim credința cum o păzim? Nu cumva avem doar forma primilor creștini. Un fior trecea prin inimi când numele lui Iisus era rostit în adunare și înălța nespus. Duhul Sfânt era în slujbă, schimba inimi pe loc, lacrimi pline de speranță curgeau prin malul lor. Dar noi, unde ne găsim credința cum o păzim? Nu cumva avem doar forma primilor creștini. Dar noi, unde ne găsim credința cum o păzim? Nu cumva avem doar forma primilor creștini.